despre un e-reader, un e-book, am rămas profund impresionată, deoarece până acum aveam o impresie nu prea bună despre asta, crezând că prin apariția lor se va uita de cărțile tradiționale, dar nu cred că vor avea un efect atât de puternic asupra cărților tradiționale, încât sunt de acord cu folosirea e-reader-urilor, pentru că sunt foarte practice și sunt chiar un pas foarte bun într-o dezvoltare culturală și, într-un cuvânt, este viitorul până la urma urmei. Viitorul nostru, viitorul cărților. Și nu cred că se va uita niciodată de cărțile tradiționale, pentru că până la urmă de acolo a început totul. Și da, sunt de acord cu e-reader-urile. Trebuie să recunosc că pentru prima mea lectură pe un e-book, e-book-ul mi-a lăsat o impresie destul de plăcută, pentru că este mic, practic și astfel încât aș putea să-l iau oriunde cu mine, ceea ce este foarte important. Pe de altă parte, însă, legătura între mine și personajele acțiunii și cartea propriu-zisă a fost puțin mai îndepărtată, ceea ce cred că cartea tradițională o realizează. Legătura dintre mine și carte este mult mai strânsă atunci când citesc o carte normală. Pot spune că după prima experiență de a citi pe un e-reader am avut o impresie bună, cât și una mai puțin bună. E-reader-urile sunt într-adevăr un pas înainte, sunt compacte, ușoare și chiar m-am fost impresionată de cât de clar se vede. Dar prefer o carte clasică, deoarece sunt îndrăgostită de mirosul unei cărți și aș mai citi încă o dată de pe un e-reader. Le accept și spun că sunt destul de bune. Prima dată când am citit pe e-reader a fost acum și am avut o impresie pozitivă, deoarece am putut citi ceva fără să încarc bagajul de cărți și am avut ocazia să citesc într-un mod mai ușor. Prima mea impresie a fost una pozitivă. Chiar nu mă așteptam ca calitatea foii să fie atât de bună și sunt foarte încântată că am participat la acest experiment și cred că o să citesc în continuare pe e-reader, pentru că e foarte ușor și pot să-l iau oriunde și ocupă foarte puțin spațiu. Prima mea impresie despre e-reader a fost una oarecum negativă, pentru că sunt destul de atașată de formatul fizic al cărții, de felul în care poți să o simți și să miroși, dar recunosc faptul că e-readerul are o aplicabilitate destul de mare în viața de zi cu zi, pentru că nu trebuie să cari la fel de multe cărți și mai poți să ai în același timp mai multe volume cu tine într-un singur obiect. Deci este oarecum facil. Prima mea impresie a fost foarte pozitivă, comparativ la ce mă așteptam. Am început să citesc e-book-ul și vreau să zic că e altceva decât atunci când citești o carte. Într-adevăr nu atingi, dar totuși a fost o plăcere să o citesc și cred că e folositoare, fiindcă poți să citesc mai multe cărți și nu trebuie să le car după mine, nu e greu și chiar a fost folositoare. Eu am o impresie pozitivă. Prima concluzie pe care am tras-o după ce am citit pe e-book a fost că este foarte utilă pentru a lua într-o excursie, pentru că încap mult mai multe cărți și am constatat că nu am aceleași sentimente când dau o pagină pe e-book și când dau o pagină într-o carte normală. Prima mea impresie după ce am avut ocazia să citesc o carte de pe un e-book a fost una pozitivă, deoarece mi-am dat seama că este utilă în anumite situații, atunci când călătorim, atunci când dorim să avem un volum foarte mare de cărți și putem să o utilizăm și la școală și în mult mai multe situații. Însă, eu prefer cartea în formatul ei clasic, deoarece am alte sentimente, alte reacții față de
de carte, de citit, prefer mult mai mult această variantă pentru că îmi place, e alegerea mea și... În experiența mea, de când am citit, de când încep să citesc în cărțile normale și de pe e-reader, mi s-a părut într-adevăr că este mult mai ușor să folosești o tabletă la școală, în timpul lecțiilor, poate chiar afară, decât o carte, dar atunci când vreau să mă relaxez, prefer de 1000 de ori să citesc o carte. Îmi place senzația, îmi place să simt mirosul cărții, dacă e veche, dacă e nouă. Dar nu cred că ar trebui să fie o competiție între cele două. Nu cred că ar trebui să preferăm ori cartea, ori tableta. Pentru că combinate ne fac viața mai ușoară, pentru asta sunt făcute. Cum am spus, pentru învățat tableta, pentru plăcerea personală cartea. Ok. Din punctul meu de vedere, să citești de pe e-reader este o experiență plăcută. Este mult mai ușor de cărat, mult mai ușor de avut la îndemână decât o carte. Și, nu știu, nu ai același stresul greutății, nu ai nicio dificultate în a citi. N-am observat nicio dificultate, vreo durere a ochilor sau vreun impediment în a citi. Deci chiar a fost o experiență plăcută. E-readerul este o variantă mai comodă a cărții, pentru că este mic, compact, poți să le iei oriunde, poți să pui mai multe cărți, poți să citești când și unde vrei. Singurul inconvenient este că stai cu stresul de a avea tot timpul încărcătorul la tine și dacă uiți încărcătorul, atunci nu mai poți citi. Dar în rest, alte diferențe nu am găsit. E-readerul este destul de similar cu cartea tradițională. Prima mea impresie a fost una pozitivă, mi s-a părut foarte practică, mi s-a părut foarte ușor de cărat, mi s-a părut o nouă tehnologie pe care chiar am apreciat-o, dar în momentul în care am vrut să o iau într-un loc intim, într-un parc sau chiar și pe plajă, mi s-a părut că nu făcea parte din cadru, nu se potrivea și, nu știu, simțeam nevoia de o carte la îndemână și din cauza asta eu zic că amândouă ar trebui combinate, cartea să fie pentru plăcere și e-book-ul pentru practic a greșit. Pentru mine, e-readerul a prezentat anumite avantaje, cum ar fi mobilitatea și posibilitatea de a găsi anumite cărți pe care pur și simplu nu le găsim la biblioteci sau la librării, dar totuși prefer să simt mirosul de pagini și de cerneală uscată în jurul meu și de aceea aș prefera cărțile normale. La liseuse, c'est pratique, oui, parce que c'est facile à être emporté quand on part des voyages. C'est plus facile, comme ça on n'a pas le poids des livres. Mais après, la liseuse ou le livre, je préférais le livre. Parce que le livre, on nous y a habitués depuis qu'on est tout petit. Et donc c'est une habitude, moi j'ai du plaisir à lire sur un livre plutôt qu'une liseuse. C'est pas que j'aime pas la technologie, mais j'ai pas trop envie qu'il y ait trop de technologie dans ma vie. Ça peut être néfaste. Et puis, à quoi bon lire un livre sur une liseuse plutôt que sur un livre? C'est plus naturel et puis je prends plus de plaisir à lire sur un livre. Après, c'est vrai que si je pars en voyage, je prendrai une liseuse parce que ce sera toujours pratique si je dois vraiment lire. Mais je trouve qu'il y a plus d'aspects négatifs que positifs pour la liseuse. Alors pour moi, ma première impression a été très bonne. Ma première impression a été très bonne. J'ai beaucoup aimé lire sur liseuse. Ça a beaucoup d'aspects positifs, mais si je devais choisir entre lire sur une liseuse ou sur un livre papier, je choisirais toujours un livre papier. Quand je pars en voyage, si je dois partir en voyage, si je dois choisir entre liseuse ou livre papier, je prendrais livre papier. Déjà, il y a l'autonomie, c'est infini un livre, à part si vraiment on fait exprès de le brûler, de le tremper. Tandis qu'une liseuse, au bout de... je connais pas vraiment l'autonomie d'une liseuse, mais au bout de 10 heures, peut-être ça va se décharger si on a oublié notre chargeur. Après, j'aime beaucoup la texture, avoir le papier, tandis qu'on ne retrouve pas vraiment ça avec une liseuse. Après, un des points que j'ai beaucoup aimé pour la liseuse, c'est le fait qu'on puisse rentrer énormément de livres à l'intérieur, qu'on n'ait pas emmené, par exemple, si on part en voyage,
On n'est pas emmené 36 livres par exemple, tandis qu'avec une liseuse, avec une seule liseuse, on a 200 livres, on m'a dit. Puis c'est tout. Părerea mea este una pozitivă, deoarece eu folosesc e-book dinainte de a afla am acasă. Am o părere bună, pentru că odată că pot stoca foarte multe informații pe el, pot să am o întreagă bibliotecă într-un singur e-book. Sunt practice, sunt ieftine, bateria lor ține mult și consider că viitorul lor este unul pozitiv. Părerea mea a fost una pozitivă, pentru că, în primul rând, mi-e mult mai ușor să citesc o carte pe e-book. În primul rând, sunt mult mai ieftine decât o carte pe care o iei din librărie și asta este și o motivație până la urmă. Mi-e mult mai ușor să stau acasă, să intru pe e-book și să-mi cumpăr o carte, decât să mă duc până la librărie și să-mi iau una sau până la bibliotecă. Și, în al doilea rând, a fost pozitivă pentru că e, în primul rând, un lucru nou și eu îmbrățișez lucrurile noi. Așa că de ce să nu citesc de pe e-book? Părerea mea nu a fost una negativă, deși nici neapărat una pozitivă. Deși este la fel de comod să citești de pe o carte clasică și de pe un e-reader, parcă ceva lipsește când câteva dintre senzații tactile și olfactive nu sunt aceleași. Așa că aș prefera o carte clasică unui e-reader. Cred că e-book-ul este foarte practic și poate fi o soluție foarte bună atunci când plecăm undeva în vacanță, dar în același timp, dacă ar trebui să aleg, aș alege cartea normală, pentru că ne trezește anumite sentimente pe care e-book-ul nu ne le poate da și ne face să intrăm mult mai bine în povestea cărții. Din păcate sau din fericire, nu știu, părerea mea a fost una negativă, mi-am pierdut interesul și mă gândesc la faptul că într-un weekend prefer foarte mult să merg la bibliotecă, să răsfoiesc o carte, să mă uit la coperta ei, să văd culorile, să văd formatul scrisului. Știu că astea se pot vedea și pe e-book, dar nu știu, este cu tot o altă experiență. M-a făcut să îmi pierd interesul, da. Plutôt positive, je m'attendais à quelque chose de vraiment décevant, pas super, et j'ai été agréablement surpris. L'éclairage c'est assez intuitif, l'éclairage fait pas mal aux yeux, donc franchement c'est bien. Et on peut avoir autant de livres qu'on veut, on peut avoir des millions de livres et c'est beaucoup plus pratique qu'un livre. Mais malgré tout, niveau défaut, je pense que je pourrais citer le côté affectif, parce qu'on n'a pas le charme du papier sous les doigts, on n'a plus ce côté périssable du livre auquel on tient, qu'on n'a pas envie de perdre. Donc on n'a plus le sentiment de gigantisme quand on se balade dans une bibliothèque avec tous les livres autour de nous. Donc malgré le fait que j'ai été surpris par la liseuse, je vais rester sur les livres. Donc en ce qui concerne cette expérience, j'avoue avoir été agréablement surpris par rapport aux liseuses, parce que j'avoue avoir eu avant un a priori très fort, à savoir que je pensais que les liseuses c'était comme des tablettes numériques, c'est-à-dire que la luminosité pouvait nous éblouir par rapport à un livre. Mais je me suis rendu compte finalement que de lire dessus, l'éclairage était adapté et spécialisé, donc que ça ne faisait absolument pas mal aux yeux. Le seul point négatif, c'est que sans le côté matériel du livre, le côté physique, le côté magnifique du livre est enlevé et que on ne peut pas avoir de belles couvertures et si l'on devait mettre dans une bibliothèque des livres, c'était parce que le livre ne sert pas non plus qu'à être lu, il sert aussi à être exposé. Donc je pense que c'est plus agréable dans sa bibliothèque d'avoir une belle panoplie de livres plutôt que juste une simple liseuse. Donc je pense plutôt rester sur le livre et de temps en temps lire sur liseuse. J'avais jamais lu sur liseuse auparavant. J'ai trouvé cette expérience plutôt bien. J'ai pas l'habitude de beaucoup lire de livres, mais ça m'a donné envie de lire plus. Parce que ce côté numérique et nouveau m'a donné envie de plus lire et j'ai beaucoup apprécié lire sur une liseuse. Pot spune că a fost o experiență nouă. Mi-a plăcut, dar aș opta mai mult pentru cartea clasică, deoarece te ajută să intri mai mult în poveste și ai alte satisfacții atunci când simți mirosul cărții, când atingi pagina și când vezi coperta ei. A fost o experiență nouă, deși m-am uitat pe e-book-urile prietenilor mei, a fost prima dată când am citit eu o poveste mai lungă. A fost interesant, cred că este foarte practică, dar prefer cartea clasică pentru că dezvoltă o conexiune cu obiectul carte
și îmi place să privesc o bibliotecă, să stau într-o librărie, dar, cum a spus, e-book-urile sunt foarte practice. Je suis partie avec beaucoup d'a priori sur la liseuse parce que je pensais que j'allais avoir mal aux yeux et les clichés habituels. Mais au final, ça allait. J'ai pu lire assez clairement en ce moment. Comparé au livre, j'ai trouvé que je partais souvent, mon esprit partait ailleurs, j'étais moins concentrée sur la liseuse. Mais pour l'aspect pratique, la liseuse peut être bien, mais je préfère quand même le livre. Alors pour moi, j'ai une grande affection pour les livres papier et lorsque j'ai eu l'occasion de faire l'expérience de lire sur liseuse, j'ai eu beaucoup d'a priori parce que j'aime beaucoup le fait de toucher les papiers, même juste regarder dans les librairies les couvertures et tout ça, j'aime beaucoup. Et donc quand je lis sur liseuse, ça m'a pas beaucoup plu puisque j'avais l'impression de ne pas retenir aussi bien l'histoire que sur un livre papier. Et donc je préfère les livres papier aux liseuses. Lire sur liseuse pour moi est une toute nouvelle expérience dont j'ai eu le potentiel d'essayer grâce à Erasmus. J'avais beaucoup d'a priori sur le ressenti de la lecture sur liseuse. Néanmoins, j'étais quand même agréablement surpris par rapport à mes attentes. Notamment grâce à la luminosité, la couleur du papier qui ressemblait beaucoup à celle du livre. Je préfère tout de même le sentiment d'avoir les pages dans les mains, pouvoir les tourner et même ne serait-ce que mettre un marque-page banal pour marquer là où je me suis arrêtée. Voilà, je préfère quand même le livre. Moi, j'ai pas vraiment aimé de lire sur liseuse parce que je suis une grande lectrice et c'est vrai que j'aime avoir tous mes bouquins à portée de main, pouvoir voir tout ce que j'ai lu et puis c'est une sensation, le papier, tourner les pages, je prends plus conscience de ce que je lis, l'avancée que j'ai alors que la liseuse c'est numérique et on est tout le temps dans le numérique et au bout d'un moment c'est trop et on a juste besoin de s'évader et retourner à un bon livre, ça fait du bien. Au début j'avais une impression négative parce que je pensais que sans toucher le livre et tout, c'était pas très bien, pas une bonne sensation. Puis finalement j'ai vu que au fur et à mesure que je tournais les pages que je lisais, j'appréciais, ça m'a pas dérangé. Je trouvais ça bien. Alors moi en fait j'ai pas eu vraiment de point de vue parce que je pense pas avoir assez de recul pour pouvoir juger cette technologie, sachant que le livre je l'utilise depuis que je suis tout petit et que la liseuse j'ai eu le temps de l'utiliser que pendant grand maximum 30 minutes en fait. Donc j'ai pas pu tester la batterie, j'ai pas pu voir la luminosité par rapport dans plusieurs environnements. Donc après je reste quand même un grand fan des livres, c'est peut-être parce que j'ai pas encore réussi à suivre le mouvement et à basculer sur liseuse, mais je suis sûr que ça a été dit déjà pas mal de fois, mais j'aime bien voir la texture du papier, tourner les pages moi-même. C'est un gros problème, j'ai pas trop apprécié le fait de pousser les pages comme si c'était sur un iPhone en fait, ou un smartphone quoi.